Ce sunt energiile post-traumatice? Întrebarea pe care am pus-o inteligenței artificiale. Răspunsul. Energiile post-traumatice sunt emoții sau blocaje energetice care sunt reținute în corp după traume emoționale sau fizice. Acestea pot influența negativ starea noastră psihică și fizică, putând cauza anxietate, depresie, stres, durere sau boli. Emotion Code, o metodă holistică de vindecare, poate fi folosită pentru a identifica și elibera aceste blocaje, prin intermediul căreia se identifică aceste emoții blocate, ascunse în subconștient, legate de anumite evenimente traumatizante și prin utilizarea unor tehnici de eliberare reduc sau elimină aceste blocaje, folosind un instrument neconvențional, dacă aș putea să-l numesc așa, cum ar fi magneții. Odată ce aceste blocaje sunt identificate și tratate, pacienții pot simți o îmbunătățire a stării generale, emoționale și chiar și de sănătate. Următoarea întrebare pe care i-am pus-o inteligenței artificiale. Toată lumea are acest tip de blocaje, aceste blocaje în general. Răspunsul da. De fapt, este foarte normal să avem anumite blocaje emoționale sau energetice. Aceste blocaje energetice sau emoționale, despre care vorbim inteligența artificială, pot fi create dintr-un număr variat de motive, precum traumele fizice sau emoționale, experiențele neplăcute din viața noastră, senzații de vinovăție, sentimente neîmpărtășite sau blocate într-un fel. Și deși aceste blocaje emoționale sunt normale, cum spunea și inteligența artificială, nu toată lumea are același tipuri de blocaje sau același nivel sau grad de blocaje. Unele persoane pot avea blocaje minore, mai ușor de gestionat, alte persoane pot avea blocaje mai profunde și care pot fi mai greu de soluționat și pot necesita, evident, un timp mai îndelungat de atenție pentru a fi tratate și eliberate. De asemenea, unii oameni pot fi mai susceptibili să dezvolte un anumit tip de blocaje și alții alt tip de blocaje, creând un pattern emoțional în funcție de factorii probabil de mediu în care au trăit sau de educație sau experiențele de viață. După experiența fiecăruia personală. În general, clar, este benefic să examinăm aceste emoții, să nu le lăsăm neconștientizate și, evident, să căutăm soluții pentru a le elibera, astfel încât să trăim mai liniștiți și mai sănătoși. Emotion Code, putem să vorbim acum mult special despre terapia asta, poate ajuta cu succes să eliberăm aceste emoții negative și să transformăm întreaga noastră experiență. Iar un exemplu bun ar fi să vă imaginați că suntem prinși cu un cablu de sârmă negativă, ca o coardă negativă, care ne trage permanent în jos și nu ne permite să mergem unde am vrea să ajungem. Practic asta face Emotion Code, vine, identifică acele blocaje și acele emoții care ne țin captivi în locul respectiv, în situația respectivă și
taie, eliberează corzile astea, ne descătușează de toate corzile astea și noi reușim să ajungem în sfârșit cu ușurință și bucurie și eliberare la toate lucrurile și în toate locurile frumoase și pozitive în care ne-am dorit toată viața să ajungem. Practic, prin intermediul acestei tehnici și acestui instrument special, îl numesc eu, numit Emotion Code, putem elibera și toate energiile sabotoare din viața noastră și tot ceea ce nu mai este util în viața noastră. Și putem transforma tot ceea ce a fost inutil deci nu dispar. Energiile acestea nu dispar, ele doar se transformă și se transformă într-o energie pozitivă care de fapt până la urmă creează o putere interioară care ne ajută foarte mult, evident, în viață. Următoarea întrebare care am pus-o inteligenței artificiale. Câte tipuri de energii emoționale sunt? Există multe tipuri de energii. Și voi face o prezentare despre cele 6 energii despre care vorbește și pe care le rezolvă, să zic așa, și Emotion Code, care sunt energii ușor generale, cuprind tot spectrul de energii emoționale și emoționale în mod special, incluzând în ele, practic, acoperind o arie destul de complexă. Prima energie, energia emoțională post-traumatică. Această energie este precum un coșmar care vine și se duce, lăsându-ne să simțim ca și cum nu putem scăpa de el. Cu Emotion Code putem găsi aceste energii post-traumatice ale acestui coșmar, le tratăm și astfel încât transformăm ceva înfricoșător, da? Asta înseamnă, de fapt, coșmarul, nu? O imagine sau o idee înfricoșătoare în ceva inofensiv, cum ar fi o pisicuță mică, abia născută, drăguță, cu... Practic, situația, povestea rămâne aceeași, doar că viziunea noastră, când ne uităm la ea, nu mai vedem ca pe ceva odios sau așa, o vedem, e ceva acolo, o văd. Poate să-mi placă, poate să nu-mi placă, nu tuturor le plac pisicile, da? Dar nu ne mai sperie, nu mai au încărcătura emoțională de dinainte. A doua energie emoțională se numește energia emoțională ofensatoare. Spune inteligența artificială despre această energie că este o energie, această energie poate fi precum un elefant în magazinul de porțelană, dându-ne impresia că nu putem depăși situația. Iar cu Emotion Code putem rezolva această problemă, identificăm energia, o tratăm și practic scăpăm cu ușurință de elefant. Îl desumflăm, cum ar veni, și ne bucurăm de călătoria prin magazinul de porțelanuri, nemai fiind elefantul care să ne strice buna dispoziție. Practic, el fiind cel care dărâma și ne dezechilibra, eliberăm să dispare elefantul și atunci noi ne putem bucura de viață. Următoarea energie, energia emoțională mentală.
poate fi simțită ca și cum mintea noastră este blocată și nu putem gândi în mod clar. Cu Emotion Code, evident, putem să deblocăm această energie emoțională mentală și lucru care ne face să ne simțim mai liberi și mult, mult, mult mai creativi, practic, descătușând mintea, dăm drumul creativității. Asta e tot ce ne blochează, de fapt. Alergii sau intoleranțe emoționale, după părerea mea, puțin vorbesc despre o astfel de energie. Spun inteligența artificială, acestea pot fi precum o reacție alergică la viață, făcându-ne să ne simțim detașați de lume. Da, cum spuneam, cu Emotion Code este pentru prima oară, sau mă rog, printre puținele dăți când eu aud despre alergii sau intoleranțe emoționale, am auzit de toate felurile. Se discută, evident, în toate astea de psihologie și așa, dar ceva concret care să și rezolve o astfel de problemă e mai puțin discutat în mediu. Cu Emotion Code putând să găsim aceste alergii sau intoleranțe emoționale și să le eliminăm, practic alergenii care întrețin aceste așa, și astfel să ne bucurăm de viață și de plinătatea lumii, de ceea ce are lumea să ne ofere, fără limite, nemai având limitele date, pentru că o alergie emoțională este la fel de puternică, sau o intoleranță emoțională este la fel de puternică ca o alergie fizică. Pur și simplu știi că vrei să faci chestia și nu o poți face pentru că nu-ți alergen. Deci în momentul în care alegi să faci voit chestia asta, te îmbolnăvești sau deci efectiv să manifeste efectiv ca o alergie fizică. Următoarea energie sunt emoțiile captive. Acestea sunt precum un prizonier care este înlănțuit și nu poate scăpa, spune inteligența artificială. Cu Emotion Code putem identifica toate aceste emoții captive și le eliberăm și astfel să ne facem ordine și curat în jur, trăind practic la maxim viața fără nicio constrângere, fără nimic care să ne stea în cale. Reverberațiile emoționale, acestea pot fi precum un ecou care păstrează sunetele vii și de durată. Emotion Code ne poate ajuta să reducem aceste reverberații, care sunt ca exact cum sunt vibrațiile unui bol metalic, poate ați auzit de bolurile astea tibetane în care îl lovești și timp de 1 minut, 2, în funcție de capacitățile și de dimensiunile bolului, vibrează, poate și 5. Un câine cu siguranță are posibilitatea, aude mai mult decât auzim noi, un timp mai îndelungat decât auzim noi. Și practic asta, cu ajutorul Emotion Code, reducem, practic oprim aceste reverberații emoționale și evident ne ajută să simțim, să devenim mai stabili, mai conectați cu cei din jur, nemai fiind mental ocupați cu vibrațiile astea, reverberațiile astea emoționale, avem urechi, începem să-l auzim pe ăla, să-l auzim pe ăla. Practic, în general, Emotion Code
tehnica asta minune, o numesc eu, ne ajută să le identificăm pe rând toate emoțiile și blocajele existente, le eliberăm din viața noastră, astfel încât ne putem elibera dezvăluind întreg potențialul nostru interior și exterior, ascuns, care a stat ascuns sau presat sub toate aceste emoții negative, și de aici un drum spre o viață mai fericită, mai sănătoasă, mai armonioasă, în care oamenii și lucrurile din viață merg mai bine. Și practic ce am făcut, doar am eliminat energiile astea negative cu o energie pozitivă, luminoasă, și astfel ne-am transformat peste noapte în niște supereroi care se bucură de viață și de tot ceea ce este în jur. Foarte interesant și, după părerea mea, foarte important. Care este, după părerea ta, întrebarea mea, cel mai important tip de emoție autosabotoare? Cu siguranță, codurile de credință. Vorbim aici despre codurile de credințe negative și convingerile negative care ne țin la pământ și ne împiedică să ne atingem potențialul maxim, spune inteligența artificială. Da, aceste coduri de credințe sunt ca niște blocaje serioase, dar pe care mie îmi place să le privesc într-o perspectivă mai amuzantă. Amuzantă de ce? Pentru că nu ele sunt prea mari pentru a fi și privite cu seriozitatea cu care o să înțelegeți de ce spun asta. Ele sunt ca niște monștri, efectiv, care se ascund în cutia noastră craniană, creierul nostru, mintea noastră, și nu-i doar unul, sunt batalioane întregi. Deci sunt una peste alta, straturi de astfel de credințe, de monștri, de credințe negative. Deci credințele astea sunt de toate tipurile, despre noi, despre alții, despre lume, despre sănătate, despre bani, inclusiv despre Dumnezeu. Și eu îi văd ca niște gândaci, ca niște monștri, dar efectiv ca niște paraziți care încearcă să-și facă cuib în mintea noastră și nu ne dau voie să gândim, ne virusează pur și simplu gândirea. Chestia e că codurile astea de credințe nu sunt doar niște idei trecătoare. Deci nu e ceva ce ai gândit azi și mâine poate nu mai gândești. Nu! Ele se transformă, sunt ca un tatuaj care s-a imprimat în mintea noastră și chiar și în inimă uneori. Dacă nu le identificăm și nu le eliberăm, pot rămâne cu noi pentru tot restul vieții. Energiile emoționale, adică emoțiile noastre, pot include și emoții pozitive, dar și negative, iar codurile de credință și prelucrarea lor, asta face, scoate la suprafață codurile de gândire negativă, le transformă într-un cod de gândire pozitivă sau, constructivă, dacă pot să zic așa,
și astfel transformăm pe zi ce trece fiecare situație de viață în ceva pozitiv și chiar eliberator. Chestia e că nu trebuie să intrăm în panică, pentru că, cum spuneam, ele pot fi schimbate, doar că este un proces de durată și destul de complex, pentru că trebuie să, trebuie să treci prin toate tipurile de energii existente. Deci, să le, cum ar fi, deci sunt, sunt mai multe tipuri de energii fizice, energii mentale, energii de circuite structurale străine, mă rog, o să vorbesc un pic despre fiecare. Și codurile astea de credință sunt în toate tipurile astea de energii și atunci ele trebuie curățate și eliberate pe rând. Energiile fizice, mă rog, cum le spune numele, cauzează probleme fizice sau dureri sau rigidități și inflamații. Energiile toxice, cum ar fi toxinele, sunt create tot de, nu întotdeauna, nu doar de codurile noastre de credință, dar de foarte multe ori, da? Cum le spune și numele, sunt cauzate de substanțe toxice, inhalate, pe care le bem, le consumăm, iar codurile de credință le hrănesc aceste energii. Energiile de circuit, practic, se referă la fluxul optim de energie din corpul nostru și la toate circuitele care pot fi întrerupte de stres sau de probleme noastre de sănătate. Energiile noastre structurale se referă practic la structura noastră fizică, da? Oase, mușchi, țesuturi și acestea pot fi întrerupte de accidente sau traume fizice. Energiile străine pot include paraziți, bacterii, virus, etc., ciuperci și alți patogeni care intră în corpul nostru și evident că ne pot afecta sănătatea, în primul rând, cel puțin în ceea ce privește paraziții și așa. Iar codurile de credință întrețin și hrănesc cu mare drag, fiind vibrații, mă rog, joase. Dacă întâlnește coduri de credință, cu atât mai mult trăiesc cu bucurie și iubire alături de. Da, Emotion Code, după părerea mea, este instrumentul cel mai eficient existent pe piață la ora asta, cel puțin din ceea ce cunosc eu personal. Nu cunosc totul, dar cunosc cel puțin din punctul ăsta de vedere destul de mult, având o experiență, mă rog, de mai mult de 10 ani în care doar în latura asta activez, cu tot ce înseamnă, nu e necesar să discutăm aici mai mult. Important este în momentul ăsta ca fiecare să conștientizeze că aceste energii sau blocaje sau aceste coduri de credințe negative absolut dăunătoare pot să ne saboteze viața și să ne ducă în unghiurile cel mai întunecate ale vieții. Iar Emotion Code este instrumentul cel mai eficient, cum ziceam, care ne ajută să le scoatem definitiv din minte, deci definitiv ceea ce scoatem este pentru totdeauna, practic să scoatem toți gândacii uriași din cutia creierului nostru și să începem să zburăm spre libertate, succes și să ne simțim mai ușurați și mai fericiți. Aștept, cam atât a fost în legătură cu dialogul meu cu inteligența artificială, aștept sugestii de întrebări sau nelămuriri chiar
Evident că aș dori să continue dialogul meu cu inteligența artificială și, practic, dialogul meu cu voi. Um, O idee, o sugestie, orice este util, pentru că avem nevoie cu toții. E un instrument, Emotion Code este un instrument de care nu știm câtă nevoie avem sau nu conștientizăm, cred eu, suficient de câtă nevoie avem. O prietenă de-a mea spunea că, zice, dacă lumea ar conștientiza ce valoare aduce tehnica asta, zice, tu n-ar trebui să dormi nici ziua, nici noaptea. E adevărat. Poate că la momentul potrivit și cu oamenii potriviți nu voi dormi nici ziua, nici noaptea, nu asta e ideea. Ideea este să încercăm pe cât putem să ne îmbunătățim viața, că despre asta, de fapt, toți căutăm asta, doar că nu știm că există mijloace, doar că nu știm că cineva poate să facă asta, doar că... Și evident, aici nu vorbim doar de veselia de a ne trezi dimineața, vorbim chiar și de probleme de sănătate, uneori chiar și grave. Iar tehnicile astea și așa pot fi un adjuvant la medicina clasică, care are, evident, calitățile și de necontestat. Așa, dar pot fi un adjuvant foarte, foarte bun de folosit alternativ cu o medicină normală. Vă mulțumesc, aștept să dați evident un like, un subscribe și evident dacă aveți vreo întrebare sau o sugestie, să-mi trimiteți un coment mai jos cu ceva despre care am putea să vorbim pe viitor și să dialogăm împreună. Mulțumesc!